Salutare tuturor! Astăzi o să vă arăt două bancnote pe care cu siguranță le aveți și voi și care ar fi bine să le păstrați și să nu le cheltuiți. Și aici o să vorbim despre bancnota de 500 de lei cu Mihai Eminescu, o bancnotă care a fost tipărită în anul 2005. Actualmente se mai tipăresc, dar foarte puține, nu într-un flux mare, foarte puține, doar pentru înlocuirea celor degradate. Cea de-a doua bancnotă